Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. A fost dat afară din pușcărie că-i venise vremea și în semn de protest s-a întins pe asfalt. Sunt fotografii, practic stă întins, încearcă să ocupe cât mai mult din carosabil. E întins odată pe burtă, dar pe spate e întins cu mâinile și a dat pe spate. S-a făcut afiș. S-a făcut afiș cât a putut. Dar un tir a blocat drumul în cele din, nu a putut să treacă un tir. În imagini se vede așa. A blocat circulația cu un tir și o căruță. Bă, dar cât era de lung? Asta e România. Cât era de lat. Sau de lat. Nu, de lung. Cât era de lung, cât s-a pus pe lățime. Da. Bă, tirul n-a avut pe unde să treacă și din cauza asta și căruța. Deci asta este România. Ce vezi pe drumurile din România? Tiruri și căruțe, înțelegeți? Asta e și sunt niște filmări de acolo. Oamenii roagă, hai domnule, te rugăm frumos, du-te pe margine. Nu, vreau să mă duc înapoi în pușcărie. De mult te-a plăcut. Bine, ne gândești, eu la găiești acolo, e un penitenciar provenit din școală de corecție. Sau mă rog, penitenciar pentru minori a fost înainte acolo. Și nu e de stat de maximă securitate. Deci cred că merg tablele, merg poate și grătarele, nu știu. Da. În cele din urmă, mai mulți bărbați vânjoși au încălcat drepturile în mod abuziv. A fost o chestie înfiorătoare. L-au luat de mâini și de picioare și l-au pus ușor într-un șanț. Era groapă cu furnal. Exact. Ăsta a venit poliția la un moment dat contravențional cu 2000 de lei, ceea ce este nasol contravențional. Că acum, dacă nu plătește amenda, durează mult până se termină procesul și intră la loc în pușcărie, unde probabil că, știi, dacă stai să te gândești, și site-ul respectiv, publicația Informateca, scrie că nu este prima dată când de la penitenciarul din localitatea Dâmbovițeană un deținut refuză eliberarea. Deci ce e acolo? Ceva fac bine. Da. Un fel de tabără. Da. Bă, ce să spun, te obișnuiești cu... Ai vorba aia, casă-masă. Deci ai cazare. Cazare, da. Mâncărică. Or inclusiv. Da, ești cu prietenii. Gașcă. Aia duși cu apă caldă. Duși cu apă caldă cu prietenii. Adică ai tot ce-ți dorești. De ce să pleci de la Găiești dacă n-ai unde să te... Apropo de duși, se poate, vă rog, o secundă. Ia, vă rog. Băi, fiți atenți, deci eu nu mai pot cu asta, cu apa, și fac un apel către autorități, la modul serios. Da. Fac un apel către, cum se cheamă, CET? Primărie, CET, se Govora. Nu, către... La ce CET nu, ești tu, știi? Nu știu. Aha. Deci fac un apel, către sincer. Termoenergetica. Termoenergetica, mare. Vă rog din suflet. Bă, nene, faceți un anunț public. Care-i manevra cu apa caldă în București? La bloc, la ăștia care nu avem centrale. La centralizați. E mai ieftină. Nu știu cum e asta. Așa. Cu prețul habar. Aveți subvenție, dar... Da. Dar asta, n-au da. Nici apă. E mai ieftină, dar nici nu e. Da. E în ultima, deci, de când a venit domnul Nicușor Dan și s-a apucat de schimbat țevi, și eu am fost foarte încântat că se schimbă țevile și am încurajat asta, a fost oprită apa în nenumărate rânduri. Azi, două, trei zile... Săptămâna viitoare încă o dată, peste două săptămâni din nou. Săptămâna viitoare încă două, trei săptămâni. M-am obișnuit cumva, știi? Că am și prins 10 ani pe vremea lui Ceaușescu și nu mi-e greu să duc asta. Eu am învățat și pe copii cu Ligianu. Ce merge bine, treaba. Ce bine că nu stai lângă mine la emisie. E, acum problema mare este că... Așa? Nu mai avem, adică apă e, dar e după un anumit orar. Tot de pe vremea cealaltă mai aveam niște amintiri. Așa. Dar orarul e foarte bizar, în sensul că am ajuns aseară, de exemplu, da. A venit ăla mic de la basket, eu eram pe la bucătărie, vreau să spăl o tigaie și când am pornit apa, zic apă cald, oară, zic, bagă-l în baie repede! A plecat ăla, a venit ăla de la școală, zic, a intrat, acum a intrat la baie. Au făcut duș și amândoi erau bine, bine. Da. O apă corect, corect, corect. Un 38 de grade, adică nici prea... Și asta, eu să respect, nu se frigă. Să nu risipim, știi cum era odată, de venea de aia clocotită. Nu mai pui și apă rece. Banii aruncați la temperatura corpului. Exact. Exact. Că e mai puțină. Faci duș la temperatura corpului. Și așa. După ce mi-am terminat și eu toată treaba, pe la 9 jumate zic, mamă, mă duc să fac un duș. La revedere, am intrat pe aplicație, v-am zis că eu am termostat la intrarea în bloc. Da. Ca dar să nu mai lași... Înainte? Măcar... Asta e, o vezi, progresul tot există. Că măcar să nu-ți faci vremuri, da, lăsăm să curgă o oră, că poate vine. Acum măcar știi direct, e la ușă. El a venit? Nu. A plecat. N-a venit. 28 de grade, papa. Iar m-am spălat la Ligian, nu mai pot. Și senzația e că, adică din ce am observat acum pe termen scurt, ultimele zile, pe la 7-8 e apă caldă, după 9 nu mai e. Și măcar să ne spună, băi, spălați-vă, fiți atenți. Că poate o fi cum eu încălzesc apa acasă pentru copii, așa ori încălzi și ei. Să spună, bă, aveți 3 găleți de apă, chipzuiți-le poate și... Poate că la ora 9 seara toată lumea vrea să facă baie ca tine și na, e
Da, dar nu mai e o avarie, adică nu, se, că nu e întreruptă apa, da? Deci apa există, practic, circulă apă caldă pe conductele. Nu are putere aia, cazanul. Și nu ne spune și nouă, mă, nu mai avem putere în cazane, spălați-vă la 5. Domnul Nicușor Dan? Cineva, nu știu, de la CET ăsta, sau cum ai scris, termoenergetică. Da, deci un apel către domnul Nicușor Dan și prietenii lui, dacă se poate să ieșiți din pădurea de braj și să explicați mai des bucureștenilor care sunt problemele, să știți că bucureștenii ar aprecia. Ei vă înjură, dar faptul că vorbiți cu ei este un lucru cum pozitiv. Și cu măcar acum, în ultimul ceas. Domnul Zafiu, vă rog să mă iertați, să-mi permite să spun și asta. Urmează să vină, să bage apă caldă în calorifere, când o veni. Dacă o veni, înțelegi? Și cu asta eu trăiesc acum într-un stres, că nu știi cât o să vină. Mie îmi vine factura pentru încălzire din ianuarie, așa e la noi la bloc. Gigacaloria e fixă, bre. Gigacaloria e fixă, dar eu nu știu cât consum exact. Am niște repartitoare de alea electronice, nu știu. Păi, cam ca anul trecut. Și o să stea toți românii în stres, că nu or să știe cam cât sunt niște estimări acum pe peste tot, dar nu știi. Nu cred. Care e impactul? Deoarece prețul gigacaloriei este subvenționat și fix în capitală, e cum a fost. Da, s-a majorat anul trecut. Păi, da, bine. Îți ținem pumnii, Luca, asta. Mulțumesc. E. Dacă vrei un fierbător în plus, să-mi zici. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.